Vă salut toți, numele meu este Tibi, iar acesta este al doilea episod și voi vorbi despre viciul care pe mine m-a distrus, care a distrus foarte multe familii și care a distrus foarte multe vieți. Iar în episodul de astăzi voi vorbi despre cum începe tot. Prima dată o să vă spun viciul, iar acesta este gambling-ul. Din păcate, foarte mulți tineri de la încă 10 ani se apucă de acest lucru, să zicem așa, legal, influențați de youtuberi, de streameri. Eu la 13 ani m-am apucat de CSGO, mi-a plăcut foarte mult jocul și vedeam, să zic așa, fiind jucător de un anumit joc, te uiți și la alți streameri sau la youtuberi. Ce vedeam la ei, vedeam skin-uri foarte șmechere și vedeam la începutul episoadelor sau la finalul episoadelor cum au reușit ei să câștige aceste skin-uri. Desigur, promovau un site care era pur și simplu păcănea curată, un site unde depozitai bani sau depozitai skin-uri care valorau bani, unde puteai să joci blackjack, ruletă și toate jocurile pe care un casino le are. În perioada 13-18 ani, vreau să vă zic că m-am jucat în jur de 4.000 sau 5.000 de dolari. O să ziceți mulți că nu sunt bani mulți, dar cred că pentru majoritatea copiilor reprezintă foarte mulți bani. Știu cât de grele sunt vremurile acum și știu cât de greu se fac banii, ajungă la o vârstă mai mare. Vreau să vă zic că eu tot ce prindeam de Crăciun, de Paște, de ziua mea, nu conta, efectiv tot ce făceam era să bag bani pe site-urile respective și poate, Doamne ajută, să câștig câte un skin. Dacă nu, ziceam, lasă că vine altă zi, lasă că mai iau de la mama, lasă că mai iau de la tata și la un moment dat o să-mi iau un skin să fiu cel mai tare dintre prieteni. Vreau să vă zic că nu funcționează deloc așa. Probabil o să intrați odată, o să câștigați, o să fiți, wow, ce tare sunt, pot mai mult. Și atunci când o să vrei mai mult, atunci o să te sece. Din păcate așa funcționează, ei se bazează pe tine că, o să dorești mai mult, pentru că așa e firea noastră, ne dorim mai mult, mai mult, mai mult. Vrem să fim mai tare decât ăla, mai tare decât ăla, mai tare decât ăla. Și ei așa câștigă bani. Acum, referitor la streameri. Ei înțeleg pe ei că, probabil au contracte foarte bune, câștigă câteva mii de euro bune pe lună datorită acestor site-uri, însă ei nu realizează că vă distrug pe voi. Am auzit, să zic așa, scuza asta, că sunt niște jocuri, oricum poți să câștigi, să deschizi cutii pe CSGO, pe joc normal, astea sunt, un plus. Îi mai văd că zic, ia uite, deschide cutia mea, uite ce poate să spice. Pentru că m-am lungit foarte mult cu acest videoclip, o să-l fac pe două părți, așa că astăzi voi posta prima parte și mâine veți vedea cea de-a doua parte.